Preluarea unei ferme de către tânăra generație este un proces complex care implică și o serie de cheltuieli, deci o bază financiară solidă. În cazul unei ferme din Săcele, județul Brașov, transferul exploatației s-a făcut în același timp cu un salt tehnologic, cu investiții în utilaje, în inputuri și în capital de lucru. Realizarea acestor pași importanți a fost posibilă cu ajutorul Lande, cea mai bună soluție pentru nevoia de finanțare a unei afaceri agricole care a trecut la următorul nivel, cel al performanței. Sunt Elena Istrate, sunt reprezentant zonal al Lande România pe regiunea Brașov. Lande este o platformă de finanțare crowdfunding. Noi finanțăm fermieri, proiectele de investiții ale fermierilor, astfel încât fermierii să dispună de un instrument în plus de finanțare. Astăzi ne aflăm la ferma lui Atila Molnar. Este cultivator de cartofi din municipiul Săcele, județul Brașov. Cu Atila am dezvoltat o relație de parteneriat, dar nu numai, ci și o relație apropiată, astfel încât el a devenit parte din familia Lande. Atila, te las pe tine acum să spui cum ai ajuns la noi și cum decurge colaborarea cu Lande România. Dar înainte de toate, te rog, spune-ne câteva informații despre ferma ta. Mulțumesc, Elena, pentru cuvintele frumoase și mă considerați din familia Lande. Eu administrez o fermă vegetală de 150 de hectare pe raza municipiului Săcele, fermă dedicată culturii de cartofi în special și pe rotație și pe cultură mare, de exemplu rapiță, grâu, orz. Povestea cu agricultura a început în 1996, când părinții au lucrat la fabrica Roman de camioane. De acolo au decis să renunțe la job și au început cu primul tractor românesc, 445, și de acolo a început nebunia de agricultură. Ei atunci lucrau 5 hectare de teren, din 5 hectare era suficient pentru întreținerea familiei. Eu am intrat în agricultură tot cu ei, eram foarte mic. Părinții au văzut că îmi place la nebunie și așa încet au continuat și ei până în 2007. În 2007 a fost un an foarte greu, secetă. A fost o secetă mai cumplită la noi. Au fost producții foarte scăzute, pierderile foarte mari și, bine, și vârsta. Au zis că ei renunță pentru asta, dacă vreau să continui. Și atunci am stat și m-am gândit și am zis, eu nu renunț. Eu voi continua așa cum pot. Și de acolo am început. Am început cu cei 5 hectare, i-am continuat ușor, am început să iau în arendă și acum, la ora actuală, avem 150 de hectare. Viața de agricultor, de fermier, este foarte grea. Tot majoritatea timpului ne petrecem în câmp. Acum, ca adult, înțeleg mai bine greutățile părinților prin care au trecut. Acum, cum sunt tată și soț și am 2 copii, le înțeleg cât de mult le lipsesc de acasă. Pentru soție a fost foarte greu să accepte. Am avut provocări foarte mari din cauza asta, dar a văzut că agricultura are și un potențial, adică și o satisfacție după recolte, și atunci a avut încredere de a continua. Și ea mă susține foarte mult pe partea tehnică, mă ajută. Ea se documentează foarte mult pe partea de tratamente, de varietăți de soiuri, analiza soiurilor, cum fertilizăm, când fertilizăm, ce aplicăm. Ea este mâna dreaptă în privința asta. Și cealaltă mână dreaptă este fratele meu,
care fizic mă ajută la tot ce e nevoie. Încercările cele mai grele ca fermier în zona noastră, este că în ultima perioadă precipitațiile sunt foarte, foarte mici și fără investiții. Deci urmează pe un proiect să investim în sistem de irigare, care ne dorim foarte mult, nu avem, dar fără irigații de acum încolo agricultura se prăbucește. Nu avem nicio șansă. Eu nu sunt un fermier mare, sunt un fermier mediu. Accesul creditelor la bănci este destul de dificil pentru noi. Actele durează, merge foarte greu. Plus, activitatea noastră este una mai specifică, deci putem să avem probleme cu seceta, cu plantele, cu prețul, nu ne se garantează absolut nimica, ajutorul este foarte mic, deci ne luptăm tot timpul ca să rezistăm pe piață. De Lande am aflat pe pagina de Facebook, am văzut o reclamă, am și sunat și în cel mai scurt timp am primit un răspuns că putem să ne apucăm de dosar. În maxim 2 săptămâni s-a rezolvat dosarul. În analiză a fost foarte ușor, n-a fost complicat, nu sute de hârtii, au înțeles pentru ce vreau să iau banii, pentru ce vreau să mă dezvolt. Deci a fost o treabă excelentă cu Lande. Crowdfunding-ul este un concept nou pe România, care mulți n-au auzit. Deci este un lucru foarte interesant. Tu, ca fermier, vii cu un proiect, cei implicați în asta văd proiectul tău și ei cu încredere, dacă văd că e un proiect serios, oamenii încep să investească în tine. Deci este un lucru foarte interesant, foarte ușor. Oamenii văd că adică vrei să faci ceva și atunci ei prind încredere în tine că chiar omul ăsta vrea să dezvolte ceva, vrea să investească bani în ceva. Deci chiar se acceptă mult mai ușor un creditul decât de la o bancă. Eu, ca fermier, sunt mai responsabil când văd că oamenii au încredere să investească în dezvoltarea mea, de fapt, și eu atunci îmi fac munca cu și mai multă seriozitate. Sunt deja la al 2-lea credit oferit de Lande. Ne-a ajutat foarte mult pentru întreținerea utilajelor. Am cumpărat sămânță de foarte bună calitate și n-a fost un credit foarte mare, putem să specificăm asta pentru că n-am făcut investițiile încă dorite, dar urmează să facem și investiții pe irigat. Deci următorul pas în dezvoltarea fermei este sistemul de irigație, cât mai performantă și, bine, tot cu Lande voi continua și următoarea finanțare și totodată vrem să extindem partea de producție de sămânță. Cea mai mare bucurie este că an de an încerc să realizez culturi cât mai frumoase și cât mai profitabile. Mă bucur, Atila, că am auzit povestea ta. Este o încântare pentru mine și, bineînțeles, o mare inspirație pentru mine personal. Și sper că acest clip să fie o inspirație și pentru ceilalți fermieri care vor viziona videoclipul. Mă bucur că suntem parteneri, Elena.